Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 20 până pe 26 iulie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau Ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, alături de mine, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor, gesturilor frumoase și fiecărui gând bun de apreciere care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei, haideți să vedem care este energia voastră în această nouă săptămână de iulie. Avem o eclipsă în Fecioară, care ne vorbește de reorganizare. Această eclipsă în Fecioară îmi vorbește de o reorganizare a vieții în general, astfel încât responsabilitățile voastre să vă aducă și împlinire și nu doar epuizare. Se pare că e momentul ca voi să vă puneți un pic de ordine în viață. E posibil să apară, nu știu, o schimbare de loc de muncă sau o schimbare în programul vostru zilnic sau în stilul de viață. Așa că e bine să profitați de această perioadă pentru a vă crea o rutină, să spunem așa, mai echilibrată și mult mai eficientă. Să încercați, poate, nu știu, să munciți mai inteligent și nu mai mult. Pentru că este o diferență să muncești până la epuizare și să nu-ți faci timp pentru odihnă. Tocmai de aceea vine această energie de reechilibrare, de reorganizare. Pe de altă parte, se pare că va trebui să găsiți metode prin care această organizare, timpul vostru să fie unul cât mai optim și în care să vă dați timpul necesar și să vă odihniți. Da? Pe de altă parte, se pare că veți analiza mult mai obiectiv anumite lucruri. Veți analiza mult mai obiectiv anumite observații pe care posibil să le primiți din partea altora și să vedeți care sunt constructive și care nu, care poate nu sunt destructive. De asemenea, e posibil să primiți tot felul de critici. Încercați să nu le lăsați, să nu le permiteți să vă afecteze încrederea în voi. De ce? Pentru că e o perioadă favorabilă ca voi nu doar să vă îmbunătățiți stilul de viață, poate, nu știu, cu o alimentație mai bună, cu oscilarea asta între a face mișcare, efort fizic, dar și odihnă. Toată această reorganizare, să știți că vă va da mai multă energie, veți fi mult mai eficienți și bine ar fi să cam renunțați la acel sacrificiu pentru acele persoane care, din păcate, poate nu vă apreciază efortul pe care voi îl faceți. E posibil ca unii dintre voi să aveți tendința de a face totul pentru ceilalți și, din păcate, să nu prea primiți nici măcar poate respect sau sprijin în schimb. Chiar dacă ideea de a ajuta o faceți cu drag, voi nu trebuie să uitați și de propriile voastre nevoi. Tocmai de aceea este nevoie de această reorganizare. Pentru că atunci când voi vă prețuiți munca și vă stabiliți limite sănătoase, veți simți cu siguranță mult mai multă satisfacție și veți avea rezultate mult mai bune. De asemenea, nu cădeți în plasa perfecționismului, al autocriticii excesive. Da? Ideea asta că trebuie să fac totul perfect și aoleu, și nu sunt bun aici și trebuie să mai fac și trebuie să mai fac și dincolo, asta înseamnă de fapt un perfecționism extrem.
Da? Pe de altă parte, și rolul ăsta de salvator al tuturor. Nu trebuie să purtați pe umeri alte responsabilități care posibil să-i ajute pe alții, dar să vă epuizeze pe voi. Așa că aveți un pic mai multă grijă de voi, pentru că doar așa veți putea fi cu adevărat de folos până la urmă atât vouă cât și celor din jurul vostru. Așa că nu vă transformați nici în martiri pentru alți oameni sau alte cauze care, mai ales vouă, nu vă oferă nici măcar respect sau susținere. Alegeți-vă cu grijă acțiunile. Bun. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 20-26 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Ia să vedem ce avem noi aici. Și avem forța, un 8 de monede, un as de spade, un cavaler de cupe și surpriza săptămânii. Și să le și clarificăm, zic, ceva important pe partea muncii. Și posibil o persoană nouă pentru cei singuri, dar haideți să le clarificăm pe rând. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Vărsător, forța, perioada 20-26 iulie. Clarificăm forța, te rog. Clarificăm 8 de monede. Clarificăm asul de spade. Asul de spade. Și clarificăm cavalerul de cupe. Clarificăm cavalerul de cupe, te rog. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe partea muncii avem forța, zodia leu și moderația, zodia săgetător. Poate rezonează cu voi aceste zodii. Nu știu, poate aveți în harta voastră astrală una din aceste zodii, atunci cu atât mai mult. Ce ne spun aceste două arcane? Voi ați avut, cel puțin la locul de muncă sau vis-a-vis de asociații voștri, colaboratorii voștri, colegi, șefi, ați tot încercat așa să atenuați tot felul de tensiuni, că poate că nu, unde chiar voi poate nu erați implicați. Moderația îmi vorbește de o situație la locul de muncă în care voi ați încercat mereu să fiți cei din mijloc, da? Să găsiți un echilibru. Când poate alții au avut idei diferite, păreri diferite, ați mediat poate anumite conflicte între colegi, între șefi, nu știu. Ați încercat să îmbinați o grămadă de lucruri în așa fel încât, cum să spun eu, lucrurile să meargă bine. Pentru alții e posibil ca voi să faceți să vă luați în spinare așa niște responsabilități, să faceți mai multe activități pentru a obține niște rezultate mai bune. Ați avut răbdare cu anumite proiecte care v-ați dat seama că cer timp. Poate ați avut această încredere că, fiind un proiect pe termen lung, crește treptat. Da? Dar se pare că totuși forța e ca o prelungire a moderației. De ce? Pentru că pe planul ăsta muncii voi veți aborda orice provocare la locul de muncă cu același calm și cu aceeași răbdare. Veți gestiona aceleași conflicte fără să țipați, fără să vă certați. Veți fi foarte perseverenți. De ce? Pentru că aveți un anumit interes. Voi vreți să terminați ceva. Ceva care este destul de dificil. Veți continua să lucrați, să munciți, chiar dacă sarcinile vor fi complicate, vor fi poate destul de grele, dar eu aș spune că vă motivează ceva.
vă motivează ceva și nu vreți cu niciun chip să renunțați. Ce ne spune totuși această energie generală? Că puteți merge, doar că trebuie să fiți un pic echilibrați, să nu vă epuizați de tot. De fapt, ăsta este mesajul principal. Dar aici se vede într-adevăr foarte multă perseverență și foarte multă calmitate și răbdare, indiferent de ce vine la locul de muncă. Pe partea bănuților avem un 8 de monede, provenit dintr-un 9 de spade. Probabil că ați avut niște griji, ați avut niște temeri legate de bani, poate că ați gândit destul de mult, poate prea mult, cum să gestionați o anumită situație financiară. E posibil să fi trecut o perioadă așa de anxietate legată de anumite datorii, de anumite cheltuieli, temerea că situația voastră financiară se poate înrăutăți și a apărut panica și au apărut niște decizii pripite și o lipsă așa de claritate, o ceață mentală, ca să spunem așa, care a cauzat anumite frici, anumite temeri și o stare nu tocmai plăcută din punct de vedere mental. Totuși, acest 8 de monede îmi spune că și în această perioadă bănuții voștri vin prin muncă, prin disciplină și nu neapărat prin noroc. Să știți că încet, încet ieșiți din aceste frământări ale voastre, pentru că totuși 8 de monede anunță o perioadă în care veniturile încep să crească lent, dar sigur. Acum, ori că obțineți voi vreun job stabil care să-ți aducă un venit constant, ori pur și simplu învățați ceva, nu știu, ori că o meserie nouă, ceva nou, care să vă mai aducă o anumită sursă de bani. Pe de altă parte, e adevărat, va persista, și aici trebuie să țineți cont de această energie, va persista ideea asta, gândul ăsta, senzația că munciți mult și câștigați încă puțin. Trebuie să vă reorganizați, să vă reechilibrați, pentru că o concentrare prea mare pe bani, printr-o muncă continuă, epuizantă, tampoc nu vă va face bine, da? Nici atât nu o să vă facă bine. Dar să știți că lucrul nu e chiar atât de negru pe cât pare. Pe partea asta relației avem un as de spade. Ia să vedem de unde provine, de la judecata și forța, încă o dată. Leu sau Scorpion. Dragii mei, nu știu dacă aveți de-a face, partenerii voștri au legătură cu aceste zodii. Ce pot eu să vă spun este că o situație care n-a fost clarificată. De ce? Pentru că voi, în ideea de a evita scandal, ceartă, tensiune în cuplul vostru, în relația voastră, probabil că pentru a evita toate aceste discuții dificile care v-ați dat voi seama că vă pot crea noi tensiuni, v-ați sacrificat prea mult pentru relație, pentru poate partenerul vostru și ați uitat de propriile voastre nevoi. Numai că așa se întâmplă când băgăm mizeria sub preș, la un moment dat iese. Și această situație revine în viața voastră și va trebui clarificată, vreți, nu vreți. Să știți că suntem și într-o perioadă, la modul general, și cu predilecție pentru voi, dragilor din Vărsător, gândiți-vă că Pluton stă în zodia voastră încă vreo 17 ani. Și lucrurile astea nu prea mai merg. Așa că judecata în această situație îmi spune că ceea ce voi ați încercat, cât ați putut voi de mult să evitați, revine, pentru că trebuie rezolvată. Și sentimentul ăsta de stagnare al relației, posibil ca unul dintre voi să refuze schimbarea. De ce spun unul dintre voi? Pentru că vorbim de două energii. Aici voi adaptați. Apare sentimentul ăsta de vinovăție, de reproșuri din trecut. Și așa cum am mai spus, unul din voi
refuză să schimbe ceva și atunci e ca și cum relația rămâne, bate pasul pe loc, rămâne blocată. Și toate aceste lucruri duc la acest as de spade. Un as de spade care îmi vorbește de o discuție pe care o veți avea foarte sincer și care va clarifica niște lucruri. Se pare că veți avea o conversație decisivă chiar, poate, pentru unii dintre voi, în care voi veți afla poate un adevăr și important pentru voi, în care poate se va lua o decizie dacă merge mai departe sau din contră, dacă se schimbă ceva în sânul relației voastre. E posibil să aveți o discuție nu tocmai, să zic așa, indiferent cât v-ați dori voi să fie de calmă, posibil să aveți parte de cuvinte care poate să vă rănească, de adevăruri greu de acceptat. Dar mie nu-mi place nici să vă mint, nici să vă îndulcesc. Sunt lucruri care, indiferent cât de mult ne-am ferit de-a lungul vieții, un adevăr de care ne este teamă, la un moment dat, vrem, nu vrem, va trebui să-l acceptăm. Pentru că atâta timp cât nu-l vom accepta, viața noastră va fi un chin și mai ales atunci când e vorba de relații. Și credeți-mă că nu o spun întâmplător, o spun efectiv din proprie experiență. De multe ori de ceea ce fugi, de-aia nu scapi. Și știi cum e, mai bine un adevăr gol-goluț decât o minciună care la un moment dat nu mai intră hainele pe ea. Da? O minciună bine îmbrăcată la un moment dat, tot pui și nu prea mai ai de ce să pui. Așa că aici ori se clarifică situația, ori se ia o decizie radicală. Cei care sunteți singuri, voi veți primi o ofertă. Așa că zodiile de apă, rac, pești sau scorpion, cu predilecție scorpion. De ce? Pentru că avem și arcanul major, moartea. Voi ați traversat, dragilor, cei care sunteți singuri, cred că ați traversat o perioadă în care a trebuit să vă eliberați de trecut. Să renunțați la niște amintiri de la o relație care încă avea o anumită influență pentru voi, chiar și în prezent, și totuși se pare că apare oportunitatea asta de a începe un nou capitol emoțional, cu o altă perspectivă. Cu o altă perspectivă avem aici o invitație la o întâlnire, o nouă comunicare. Cavalerul ăsta de cupe este cineva romantic, cineva curajos, cineva foarte emoțional. Dacă nu veți primi neapărat o propunere, putem vorbi chiar de o întâlnire romantică, un mesaj emoțional sau pur și simplu oportunități de flirt, ca să spunem așa, o conexiune prin cineva care vine cu gesturi sincere, cu invitație, cum am mai spus, și un bun motiv de a socializa. Da? Așa că nu e rău să vă păstrați pozitivitatea și să încercați totuși să vă deschideți inima. Da, ce avem noi aici? Păi avem un 8 de spade, surpriza săptămânii, vine de la un cavaler de cupe și un 3 de monede. Dragii mei, eu aș spune că surpriza asta e legată de ori de un rezultat, ori de o muncă în echipă, ori de o anumită conexiune, o anumită colaborare, o recunoaștere a ceva. Dragii mei, eu aș spune că surpriza acestei perioade poate fi o colaborare, o ofertă, care e posibil să fie sinceră, dragii mei. Să fie chiar sinceră. Cu toate acestea, primul vostru impuls este să vă îndoiți.
Poate să fie vorba chiar de pentru cei singuri. Aici se poate adapta pe orice plan al vieții și în orice context. Poate că voi sunteți tentați să vă îndoiți, să analizați prea mult, să credeți că nu sunteți pregătit, până la urmă să fie totul în mintea voastră și să n-aibă legătură cu realitatea, pentru că totuși aici vorbim de o ofertă sinceră, de o colaborare sinceră, de o propunere sinceră, de un lucru la fel în echipă din care voi chiar puteți câștiga ceva. Și cu toate astea voi vă blocați în acest 8 de spade. E posibil ca ceea ce vă limitează pe voi să fie propria voastră minte, care creează tot felul de scenarii, de gânduri. Așa că totuși ar fi bine să aveți grijă, să nu refuzați o oportunitate doar pentru că voi vă temeți de ce ar putea urma și că de fapt singurul lucru care vă ține pe loc să fie convingerea că nu poți. Să le iei pe nu pot în brațe și de fapt să nu fie nimic. Pentru că 8-ul de spade, să știți, ne vorbește foarte mult de acele regii pe care ni le facem în anumite momente, din teamă, din frică, din cauza unor experiențe nu tocmai plăcute, și să nu mai privim realitatea și să ne necăm în tot felul de gânduri negative care posibil să nu aibă nimic, dar nimic de văzut cu realitatea din teren. Deci aici trebuie să aveți un picuț de grijă. Haideți să vedem și ce mesaj final am pentru voi, dragilor, din fazele lunii. Un mesaj pentru dragii mei din Vărsător. Ia să vedem. 2 chiar. Foarte interesant. Avem ultimul pătrar de lună în Scorpion, care te îndeamnă să scoți la suprafață propriile tale nevoi pentru a fi văzute. Nu știu de ce mă duce cu gândul strict la cei care sunteți într-o relație. Este momentul în care trebuie să scoți la iveală, să pui pe tapet, să pui pe masă ceea ce poate te nemulțumește, de nevoile tale, de ceea ce ai tu nevoie. Pe de altă parte avem și un prim pătrar de lună în Vărsător, în zodia voastră, care te îndeamnă să ai încredere în univers. E ca și cum ai spune, aici este ceva care se finalizează, dar aici de fapt este ceva care începe. Ceva nou care începe. Aveți încredere că nimic nu este întâmplător și că întotdeauna când se termină ceva, chiar dacă pe moment noi în tumultul ăla de gânduri care ne macină, nu vedem o altă ușă de ieșire, o altă soluție, dar garantat acea ușă există, acea portiță există. Suntem într-un spațiu continuu, da? Singurii care ne putem bloca suntem noi, prin gândurile care le facem, prin limitarea care ne-o impunem noi singurei. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această nouă săptămână de iulie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.